Am aplicat la universitate de medicină generală, doar că nivelul meu de franceză nu era atât de bun, în genere nu era nimic, pentru că liceu am făcut engleză și bacalaureatul l-am trecut în engleză. A fost complicat și cumva m-am dezamăgit de acest fapt că am fost respinsă și eram cu mâinile la pământ, ziceam că nu cred că asta e misiunea, că trebuie să mă întorc înapoi, dar nici de cum nu doream să mă întorc acasă, pentru că deja ce rămânsese acasă și dacă venisem cu gândul aici, înseamnă că trebuie să continui aici. O perioadă am început să fac cursuri, am întrebat din cunoscuți și am început să fac cursuri de franceză, așa de începător de la zero, la misiuni locale, ceea ce este pentru... Da. Și am început, doar că mă plictiseam, pentru că era prea puțin pentru noi, cu toate că erau arabi, erau mulți și profesora mea era franceză, ea vorbea doar în franceză și eu faptul că îi înțelegeam, dar în momentul să vorbesc, nimic. Și când am început, eu știam doar cum mă cheamă și câți ani am și aia nu spuneam bine. Știam că 2 și 0.